citesc ultimele trei din cele șapte poeme din volumul ăsta de 22 pagini și alte trei texte pe care tocmai le-am recuperat, cum am fost preferate. Da. Duminică. Soarele bate în ecran. Pe Google Maps, precizia distanței. Irezistibilul gând că peste dealuri, peste ape, după kilometri și kilometri de drumul național pe care străinii gonesc și gonesc, ești tu. Și atunci mă aventurez, adânc în teritoriul ostil, sate fără nume, oameni fără fețe, cuvinte fără nume se succed. De-o parte și de alta, drumul desfundat, orele trec înduit, nimic nu mă atinge. Într-un târziu Suceava, cu acalmia celei mai mocorâte zile, cu primii fulgi care cu mine au ajuns. Și iată-mă în partea boala orașului, partea în care tu nu ești, în care astăzi nu vei veni. Și totul aici e pustiu, chiar așa, totul e pustiu. Străinii mișcă pe străzi, figurine fără rost în SimCity. Trec printre ei ca prin ei. Un loc din care se poate continua mai mult decât se poate sfârși. După marea călăcie și marele efort, o gară pustiită și un fel de neutralitate emoțională de unde o poți lua ori încotro. Amintirea nu mai fie decât o închipuire acum, derulându-se distorsionat și de fiecare dată altfel. Dar aflăm de tulburător pe locul ăsta de la îngătucit împreună și acum eu singur. Sorbesc din cafea. Prin geamurile blocurilor vecine, aburite, lumina casnică, în care apartamentele înghesuite, în care oamenii înghesuiți, mai găsesc puterea să plec și e ok. Nu a fost nimic cumpărit aici. Locurile în care nu te poți întoarce sunt pur și simplu locuri în care nu te poți întoarce. Recalibrare. În oglindă, în fața mea, iarăși animalul frumos dinainte. Îi dau să mănânce, îl culc, îl muncesc ora în târg, contra cost. În vreme ce pe mine acum cuprie un cerc, o inutilă împânzirea simțămintelor. În fața desfârșirii momentului și a minimatelor consecințe, animalul speriat fuge. Zecile, sutele, miile de cui și oi fulpați, care de la spate, care de pe margine, care de departe, unele cu rânjături, unele cu prostia lor sinceră și conformistă de împing. Ok? Și mai am trei texte scrise direct pe foi. Sper să nu mă opresc, nu au titlu. Nu știu dacă o să aibă. Stă la masa vecină și aruncă ritmii, fumul și genele ca o locomotivă a plăcerii. Ar putea să-mi aducă atât numai cât poate un trup să-ți aducă, iar acum asta mi-ar fi destul cât să mă aventurez. Crăpăturile din palmă, lipite de sticla rece, nu mai caută să te uite, să extirpe amintirea tactilă, pentru că trupul tău e acolo unde nimic nu-l poate atinge, în dupăneața din strada Țepeș-Vodă. La noapte, două pii străine vor scârți ca baloanele unui circar într-o frecare mecanică. Totul va fi pe loc și atunci și degeaba. Și gândul ăsta mă închistează. Rău, rău de tot. Mă ridic, plătesc, în frigul de afară îmi vine să vomit de la toată așteptarea asta. E abia marți și nimic nu garantează că sâmbătă. Alunecă pe străzi ca spre o ură de scurgere. Orice să mă închidă în noaptea asta. Acasă, mizeria unui acvariu gol și tu din toate cotloanele privindu-mă, tu fumând pe pervaz, golind fetească aia, captându-l trupul costeliv, piele pe piele, întind ușa în urma ta. În oraș, roșul semafoarelor, punicile farmaciilor, testele de sarcină ca o obletă trecească, oamenii prinși unii de alții, două câte două lipitori simbiote. Noaptea asta cirotică, o pregătire lentă pentru ceea ce nu pot pusca. Aici, în crâșmă, într-o cutie, i-am dat cu capul de pereți ca la loto. Ceva, ceva pun să se întâmple. Buzunarele pline, coaiele pline, sticlele se golesc, 5 ani, 7 ani, 10 ani în orașul ăsta. Lumea stă în loc, eu stau în loc, sentimentele migrează din trup în trup ca un trup necurat. Și vine minunata infecție și vine cumplita de parazitare. Și în urmă, doar lipsa de unui semn.